Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi avem un subiect foarte interesant și controversat. Motivul pentru care a fost ucis Ceaușescu. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, să vă abonați și să distribuiți. Așteptăm comentariile și părerile dumneavoastră. Vizionare plăcută! În tumultul istoriei, România a cunoscut momente de cotitură care au marcat destinul său. După lovitura de stat care a schimbat radical cursurile țării, în 1989 s-au deschis capitole noi, dar puțini ar fi putut anticipa cu adevărat cum se vor desfășura acestea. Cei care au preluat frâiele guvernării în urma evenimentelor tumultuoase au promis progres, dar realitatea a fost adesea dureroasă. O țară care, înainte de Revoluție, era a patra putere în Europa în ceea ce priveau exporturile de armament, o țară care și-a dezvoltat industria și infrastructura cu mândrie, a fost supusă unui val de transformări radicale. Acest val de schimbare a adus căderea băncilor, întreprinderilor și fabricilor, precum și o inflație galopantă care a redus puterea de cumpărare a populației. Sub promisiunea unei privatizări, multe active economice au fost transferate în mâinile străinilor la prețuri derizorii. Adevărul este că România, o țară care înainte de 1989 păstrase echilibrul economic și se mândrea cu o forță de muncă și calificată, a fost transformată într-un loc în care milioane de români au fost nevoiți să-și caute norocul peste hotare. În această realitate tulburătoare, este important să privim în urmă și să ne întrebăm dacă aceste modificări au fost cu adevărat cele pe care le-a dorit și le-a meritat poporul român. Poate că a venit momentul să privim în oglindă și să evaluăm cu sinceritate prețul plătit pentru această tranziție. Motivul pentru care a fost asasinat Nicolae Ceaușescu, adevărul ascuns. Dacă lumea ar fi iubit adevărul, dacă unii socialiști din țară nu s-ar fi vândut asasinilor, adevărul n-ar mai fi umblat azi zdrențuros și cu capul spart. Indiferent ce a fost și cum a fost, era președintele Republicii Socialiste România pentru cei mai tineri, așa era denumirea oficială a țării în 1989. Nicolae Ceaușescu și soția sa, Elena Ceaușescu, erau oameni de stat și au fost eliminați în stil mafiot, prin împușcare cu rafale de Kalashnikov în marea sărbătoare a Sfântului Crăciun. După o judecată sumară și strâmbă, după execuția barbară și rușinoasă dictată pe 24 decembrie, prin telefon de la București, de un grup din care făceau parte Brucan, Iliescu, Măgureanu, Roman, Voican, Militaru, Chemenici, care aveau garanția impunității lor, totul s-a prăbușit în România și am ajuns realmente sclavi într-o sărăcie lucie. Cât curaj au avut Petre Roman și restul asasinilor când afirmă că trupurile ceaușeștilor și filmul execuției au dispărut timp de câteva ore. Cred că extraterestrii le furaseră. Ex-președintele României și soția sa, Elena Ceaușescu, nu au fost condamnați de un tribunal oficial. Au fost executați potrivit unei hârtii scrise și semnată la data de 23 decembrie 1989 de către Ion Iliescu, dată la care acesta nu avea nicio calitate oficială în conducerea statului român, în afară de cea de șef al găștii de profituri sub acoperire de revoluționari ce încercau anihilarea adevăraților revoluționari pentru a nu scăpa din mână puterea, conform zicalei frica păzește bostănăria. La scurt timp după asasinarea celor doi, de teamă că poate le va veni rândul și lor, călăii au trecut urgent la abolirea pedepsei capitale în România, iar unii au părăsit țara. Ceaușeștii au fost uciși cu sânge rece, iar cei implicați în semnarea și asasinarea cuplului prezidențial ar trebui să răspundă în fața legii acum. Cu prilejul discursurilor publice, președintele Nicolae Ceaușescu atrăgea atenția cu privire la pericolul imperialismului, cum poate duce la pierderea identității economice, a identității de neam și chiar a independenței naționale. Așa s-a întâmplat și după lovitura de stat.
Politica externă a lui Nicolae Ceaușescu se baza pe neamestecul în treburile interne ale altor state și pentru că pe plan internațional fostul președinte acționa și gândea românește. Trebuia înlăturat și înlocuit cu o marionetă care gândea și acționa pe dublu canal în favoarea marilor puteri capitaliste, dar păstra prin telefonul roșu conexiunea cu Moscova. Cinismul cu care un plutonier pe numele său Dorin Cârlan relata execuția lui Ceaușescu și a soției sale la un post central de televiziune. Citez: "Am făcut o ferfeniță pe Elena Ceaușescu și i-am scos polimerii din cap, odată cu creierii, oasele și sângele. M-a cutremurat și m-a determinat să cred că omul are bujiile ancrasate, ori s-a scrântit după crimele comise, ori a fost special ales în plutonul de execuție, pentru că nu era întreg la minte. Plutonierul acesta împușcase 2 oameni. Comisese 2 crime, nu cu un glonț, ci cu rafală și debordat de entuziasm infantil pe ecran, făcând din asta o bravadă publică. Cei care au înfăptuit asasinatul și cei care l-au comandat în urma mascaradei judiciare n-au nicio scuză, cu toate că au acționat la comandă externă și internă și sub manipulările ce au guvernat lovitura de stat din 1989. Se pare că avem o vocație de a ne asasina patrioții, istoria stă mărturie, la fel ca și mareșalul Ion Antonescu, președintele Nicolae Ceaușescu, a strigat înaintea primului glonț: "Trăiască România liberă și independentă, moarte trădătorilor!" S-a avut mare grijă, însă această parte a filmului, cosmetizată, falsificată și trucată, difuzată până la intoxicație în fiecare an, înainte de Crăciun, și care a făcut în conjurul lumii să nu ajungă la public, să fie tăiată, de fapt. Un asasinat politic abominabil la scara istoriei, o rușine pentru noi, execuția cuplului prezidențial Nicolae și Elena Ceaușescu, pe 25 decembrie, la sfântă sărbătoare a nașterii Mântuitorilor. Este un asasinat anticreștin, iar sub acest blestem a urmat involuția poporului în libertatea și democrația mult vizată de naivi. Asasinarea soților Ceaușescu a fost folosită ca o veste minunată în presa vremii. Toate ziarele titrau cu litere de o șchioapă o veste minunată, dictatorul a fost prins și împușcat, sau manipulare grosolană. Criminalii înlocuiseră vestea minunată a nașterii Domnului Isus, sărbătoarea creștinului român, cu vestea minunată a crimelor comise. Ceaușescu le stătea în cap occidentalilor. De fapt a fost omorât pentru că a ridicat țara de la stadiul de semifeudalism la cel de civilizație, devenise extrem de incomod puterilor Occidentului. El a oferit românilor o educație de înaltă clasă, într-un învățământ gratuit, loc de muncă garantat, locuință pentru fiecare familie sau tânăr, asistență medicală gratuită, chiar dacă nu se ridicau la standardele europene de azi, când românii mor cu zile, a oferit demnitatea umană și protecție socială. Ce a dat capitalismul românilor? Sărăcie, șomaj, hoție, tâlhărie, corupție de stat, miniștri și parlamentari, pușcăriași, droguri, etnobotanice, excrocherie, homosexualitate, lesbianism, prostituție, sclavie, discriminare, crime și pistolul la brâu tuturor nenorociților. Cine a suferit în regimul dinainte de 89? Puturoșii, proștii, curvele și hoții de buzunare. Desigur, și atunci se făceau abuzuri, dar nu pot fi comparate cu cele de azi. Ultimii 34 de ani de după lovitura de stat și asasinarea cuplului prezidențial au fost cu adevărat dramatice. Părinții au trăit dictatura cu regim socialist, nu comunist, cum zic, necunoscătorii și ignoranții care nu știu pe ce lume trăiesc și cu ce se mănâncă istoria, de până în 1944 și chiar cea până în 1964. Într-o dictatură cu regim socialist, Ceaușescu a construit extrem de multe edificii, ca să aibă ce închide, vinde și demola capitaliștii.
S-au ridicat 4 milioane de apartamente, unde s-a mutat jumătate din populația țării, s-au construit fabrici și uzine mari, unde au muncit peste 10 milioane de oameni, s-a construit Transfăgărășanul, metroul, canalul Dunărea-Marea Neagră, după care tânjesc mulți azi, Casa Poporului, Sidex Galați, Old Chim, Petromedia, școli, grădinițe, spitale, creșe pe care capitaliștii nici nu au fost în stare să le dea cu var. România a pierdut în cei 34 de ani de la lovitura de stat, întreaga industrie a pierdut suveranitatea și independența economică. Generațiile prezentului trebuie să afle că familiile tinere primeau locuri de muncă și apartamente de la stat. După terminarea facultății, studenții primeau repartiție, iar învățământul și sănătatea erau gratuite. Priviți acum sutele de mii de copii abandonați de părinți, plecați la muncă în Occident. Priviți fabricile de șomeri, adică universitățile care îi lasă pe tineri în voia libertății. Da, teoretic socialismul o noțiune neprietenoasă, dar cei mulți, talpa țării, nu se zbăteau în sărăcie ca azi, când suntem liberi să întreținem bugetul statului, fraudat de guvernanții și politicienii care s-au îmbogățit pe spinarea poporului. Controlul asupra populației e mult mai extins azi decât în socialism, doar că nu mai e realizat prin forță, ci prin mijloace subtile, carduri și credite. Înregistrarea neconstituțională și abuzivă și expunerea codului numeric personal, controlul opiniei publice. Adică tot prin frică, românii au fost forțați să devină consumatori, li se dau lefuri pe card ca să consume, după nevoile Occidentului. De parcă românii nu ar mai avea voință proprie, dar și ca să-i obișnuiască cu banii virtuali, urmează cărțile de identitate cu chip și detectarea prin GPS inclusă. Spre deosebire de perioada de dinainte de 1989, stai cu frica în sân că o să ajungi șomer, ești liber, pe naiba, doar să te plimbi pe jos, să-ți dai copilul la școlile particulare ale mafioților și pe bani grei. Ești obligat să cumperi manualele analfabeților, din sistem altfel îi se scade nota copilului. Asta da succesuri democratice. În socialism nu vedeai oameni dormind pe stradă, dați afară din casă sau de la serviciu, nu vedeai țărani săraci. Ceaușescu a construit o economie puternică, cum n-a avut România înainte de război, pentru ca să fie independentă și să nu cerșească la FMI, Banca Mondială, etc. Dar ca președinte, când nu ești dator organismelor financiare mondiale, ești considerat dictator, ești invadat de șacali, ți se iau resursele naturale, iar poporul este transformat în contribuabil activ, deși nu are loc de muncă, taxele sunt obligatorii, sclav și consumator. Libia, Egipt, Siria și România sunt exemple vii în acest sens. L-au eliminat pe Ceaușescu, când țara nu mai avea datorii și economia mergea strună, tocmai când terminasem de plătit datoriile și urma să ne bucurăm de un nivel de viață european. De teamă că vom concura, puterile occidentale au venit, alogenii au pus gheara pe avuțiile naționale. Chiar dacă în socialism, pentru o perioadă scurtă, s-a mâncat mai puțin, n-a fost sănătos, s-a trăit fără căldură, s-a dat curent electric cu porția, chiar dacă pâinea, zahărul și uleiul erau cartelate, așa s-au plătit datoriile externe, nu existau milionari și miliardari care să fraudeze statul. Azi există mâncare și pâine din belșug, puterea de cumpărare fiind zero, dar garnisite cu euri mortale, care au răspândit boli, obezitate, cancer, diabet, gradul de îmbolnăvire al populației fiind triplat, s-au înmulțit, boschetarii, copiii străzii, mai ceva decât câinii comunitari. Presa e plină de scandaluri, crime, miliardarii de carton au conturile doldora și n-au dat o zi cu sapa. Legea e făcută pentru ei, au mașini luxoase și pistolul la brâu.
Toate aceste lucruri fermecătoare au fost înscrise în planul loviturii de stat din 1989. Ne merităm soarta, să trăiți bine. Așadar mă întorc la întrebarea unui ziarist român din presa centrală: de ce n-a făcut Ceaușescu autostrăzi? Simplu, exportul către Rusia și spre celelalte țări se făcea pe căile ferate și pe apă. Specialiștii timpului au gândit în conformitate cu necesitățile practice. Nimeni n-a umblat în opinci în perioada socialistă. De acum înainte vom umbla, poate desculți. Opinca e încălțare ecologică și mi-e teamă că nu ne vom permite să o cumpărăm. După 1989, câți kilometri de autostradă s-au construit? Poate răspund miniștrii de la transporturi sau Bechtel. Toată bogăția țării adunată cu sudoarea poporului a fost confiscată de elita politică și financiară în cârdășie cu organismele financiare mondiale, de băieții șmecherii, de pungașii pripășiți pe la noi și prin guvern, care ne dau atât cât să nu murim de foame. Chiar nu înțeleg de unde toată stupizenia unor colegi de breaslă de a se raporta doar negativ la ceea ce a fost pe vremea lui Ceaușescu. Să lăsăm trecutul distrus cu bună știință și cu rea credință și să-i întrebăm pe neisprăviții care au acumulat averi uriașe, pe care nu le puteau realiza într-un mileniu prin muncă cinstită. De ce au îndatorat țara până la sufocare? De ce au jefuit averea țării pe care au depus-o în bănci străine de nu mai are țara fonduri pentru investiții, pentru salarii și pensii? Dacă toți se plâng că nu mai sunt bani pentru investiții, de ce nu investesc ei banii furați de la popor? De ce oare tot așteptăm noi investitorii străini? Aceștia nu vor urmări niciodată binele țării unde fac investiția, ci firesc propriul lor profit cât mai mare, pe care îl vor externa în valută, nu în lei. Leii îi lasă pentru vânzătorii de țară autohtoni care le asigură calea spre câștiguri ilicite. Cei care au guvernat după lovitura de stat n-au fost în stare să construiască nimic în țară, în afară de sedii de birouri. Pentru stors românul de ultima lescaie, toți au fost puși pe căpătuire. Au devalizat băncile, întreprinderile, fabricile, combinatele, au sărăcit populația prin inflație de peste 300%, sub minciuna iliesciană în coabitare cu a lui Petrică în pulover, numită privatizare. Producția României a fost redusă la tăcere. Ce nu s-a putut fura s-a vândut străinilor cu capital majoritar sau total, pe mai nimic, prețul fiind sub cel de fier vechi, dar pe mită grasă. Un fost funcționar al Ministerului Economiei de pe vremuri de profesie economist, azi pensionar, mi-a explicat cum s-a reușit înainte de 1989 performanța echilibrului economic și absorpția în procent de 100% a forței de muncă tinere. Nu existau clase favorizate, multe din lucrurile de dinainte de 89 păstrând proporția evoluției în timp, erau superioare celor de azi. Atunci erau tot felul de organisme de cinste și control care rezolvau problemele oamenilor. Azi nu ai la cine apela, hoții se dau drept conducători. Studii recente arată că pe atunci toată populația activă avea slujbă. Azi, aproximativ 6 milioane de români își caută de lucru în afara țării. Toți românii aveau locuințe, azi sunt datori pe viață băncilor străine, scoși în stradă și executați silit. Atunci se întrerupea curentul electric zilnic, azi nu avem bani să-l plătim. Atunci erau câteva ore de televiziune pe zi, azi sute de posturi. TV ne aduc în casă, violență, destrăbălare, circ politic, crime, dezmăț sexualitate, pornografie, homosexualitate, care tulbură mințile copiilor și îndeamnă la sex de la vârste fragede, ducând la angoase, la frustrări, sinucideri și conflicte interioare cu sinele. Coloșii industriali care decenii la rând au asigurat producția internă și exporturile țării noastre au fost bombardați. Nu sunt bani pentru salariile medicilor, se desființează școli și spitale, sănătatea e la mâna grupurilor farmaceutice,
care condiționează numirea factorilor de conducere și politica instituțiilor de sănătate. Regimul socialist investea cam 30% din PIB în cercetare, dezvoltare, tehnică militară, tancuri aerospațială, avioane, inclusiv supersonice, agricultură, infrastructură, căi ferate, drumuri și poduri la sate, canale și sisteme de irigat, baraje, canalizări. Ce a adus așadar lovitura de stat, libertatea de a merge la căpșuni, libertatea sclaviei pe pământ românesc și disprețul Occidentului, o țară primită cadou în 1990, fără 1 leu datorie externă și cu destui bani cash, a fost sufocată de datorii pentru generații de-a rândul. Imediat după lovitura de stat, Petre Roman, premier pe atunci, a anunțat că industria țării e un morman de fiare vechi, o minciună colosală, care a dat startul jafului aflat și azi în desfășurare. Așadar, de ce a fost asasinat Nicolae Ceaușescu? Pentru că a condamnat invazia rușilor în Cehoslovacia în 68, pentru că a construit Casa Poporului, a doua clădire ca mărime în lume, după Pentagon, pentru că România era al 4-lea exportator de armament din Europa, pentru că a construit metroul din București, centrala atomică de la Cernavodă, canalul Dunărea-Marea Neagră, pentru că în primăvara anului 89 România achitase toate datoriile externe în valoare de peste 18 miliarde de dolari, pentru că acumulase depozite de aur în Banca Națională, volatilizate și trimise în excursie peste hotare, pentru că a interzis avortul și a încurajat natalitatea, aducând populația la peste 22 de milioane, pentru că nu a avut conturi în străinătate, cum au pretins nebolșevicii, pentru că a construit peste 4 milioane de apartamente, pentru că producția de oțel a țării era de 8% din producția mondială, iar în funcție de acest lucru, România putea modifica oricând prețul oțelului la bursă, pentru că a construit peste 10.000 de școli, universități și grădinițe, aproape 100 de hidrocentrale, pentru că România avea una din cele mai dezvoltate rețele de cale ferată din Europa, pentru că începând din 1973 Nicolae Ceaușescu a permis înființarea a 48 de societăți mixte cu participare de capital occidental în țară și străinătate, iar volumul schimburilor comerciale cu Occidentul aproape se dublase de la 28% la 65% în 74, pentru că între anii 1971 și 1975, România a înregistrat o rată anuală de creștere de 11,8%, cifră neegalată niciodată în plan european. Pentru toate acestea și pentru vina de a nu fi fost un patriot de ocazie, ci unul adevărat, Ceaușescu a fost asasinat cu sânge rece într-o frenetică grabă în ziua sfântă a Crăciunului. Dacă începi azi să vorbești despre Ceaușescu, ești imediat catalogat drept comunist nostalgic. În cazul meu nu pot fi acuzat nici de participațiune la sistem, nici de nostalgie comunistă, pe vremea asasinilor lui Nicolae Ceaușescu ajunși între timp, miliardari cu ajutorul americanilor, mă ocupam de copilărie. Studiați documentele de arhivă și veți vedea ce a făcut Ceaușescu cu banii de la Banca Mondială și ce au făcut acești democrați grăsuni de bătătură, specializați în excrocherii financiare la școlile politice de vară ale partidelor. Studiați documentele, președintele împușcat de cei câțiva antiromâni, îndoctrinați de agenturile străine. Nu vi se va mai părea atât de sinistru. Ceaușescu a fost cu adevărat un patriot, în afara lichelelor care au prădat statul român după 89 și au devenit chiaburi. Azi poporul zace, în sărăcie, exploatat, mișelește de aproape 34 de ani. Zidul de la Târgoviște e prea mic pentru aceste haite de politicieni care au subminat și ruinat România post-decembristă. Așadar, încheiem această incursiune într-un capitol important al istoriei noastre. Adevărul este că drumul parcurs de România de la evenimentele din 89 până în prezent
a fost plin de provocări și schimbări de tot felul. Dar, indiferent de obstacole, am rămas un popor rezistent și cu speranță. Împreună vom continua să construim un viitor mai bun pentru această țară. Mulțumim pentru că ați fost alături de noi și vă așteptăm la un alt videoclip. Cu drag, istorii enigmatice. Voce Ioan Mușatescu.